Salutare! Sunt Florin Preuteasa. În acest mic video vom face un tur al paginii de profil. Odată înscriși pe agenda Testufit, pe site-ul Testufit, puteți adăuga pe ecranul telefonului acest shortcut. Așadar, haideți să intrăm pe pagina de profil. Iată cum arată această pagină și în minutele care urmează vă voi explica despre aceste butoane și ce reprezintă ele. Mergem în pagina de sus, în dreapta, și avem un pătrat roșu cu 3 dungulițe albe. Dăm click pe el și descoperim că este meniul. În meniu avem clasament, antrenament nou, antrenor virtual, exercițiile săptămânii. Este foarte important să știm ce să facem cu ele. Haideți mai întâi să vizităm un clasament. Dau click pe clasament și intrăm într-unul dintre acestea. Iată clasamentul de flotări. Dacă apăs pe acest buton, flotări, cum ar veni, apar cele 4 tipuri de clasament deocamdată. Aici avem un selector de fapt în care intrăm, să zicem, în clasamentul de genuflexiuni. Dau click pe genuflexiuni și iată membrii Testufit care au făcut antrenamentul de genuflexiuni în această săptămână. Bun, haideți să vedem ce reprezintă acest clasament. Mergem sus și iată avem nume, putem să punem orice nume vrem noi, putem să punem un pseudonim, avem un număr de repetări efectuat la antrenamentul din săptămâna curentă și, cel mai important, scorul fit. Acesta este de fapt scorul care ne ordonează clasamentul. Avem și niște litere aici, scuze, iată, avem înșirat de la A la G imediat. Acestea sunt clasele de eficiență în efort. Cu cât ești mai eficient în efort, cu atâta obții o clasă mai bună. Cea mai bună clasă este clasa A. Bun. Apăs pe sigla Testufit pentru a intra în pagina de profil, reintra. Haideți să mergem mai jos un pic și să vedem ce se întâmplă sub datele personale. Avem modifică informații. Dau click pe modifică informații și intrăm într-o subpagină cu datele personale. Ce putem face aici? Data nașterii nu poate fi modificată. Dacă este greșită, vă rog să sunați la numărul de pe site. Putem edita adresa de mail, putem schimba parola și putem să intrăm pe profil privat. Odată intrat, nu mai apărem în clasament, dar suntem ascunși privirilor și așa mai departe. Bun. Vin la informații corporale. Dau click pe informații corporale și aici trebuie să avem greutatea corporală și înălțimea corporală. Dacă aveți probleme vis-a-vis de notarea acestora, în mod special, atenție, înălțimea, vă rog să sunați la numărul de pe ecran. Dacă nu sunt cele două date, nu se poate calcula scorul fit la genuflexiuni și flotări. Odată ce ați modificat ce aveți de modificat aici, apăsați butonul salvează. Pentru abonament, în cazul în care doriți să faceți plată recurentă, aici oricum veți fi dirijați la înscriere, intru pe abonament și avem de bifat. Sunt de acord cu activarea plăților lunare, este o plată recurentă, scuze, așa, și accept plata recurentă și va intra procesatorul de plată. Bun, apăs din nou pe sigla Testufit și reintru în pagina de profil ca să mergem mai departe. Butonul roșu antrenament nou îl veți folosi rulând antrenorul virtual care vă va coordona ce să faceți. Apăsând pe butonul roșu antrenament nou veți intra în niște subpagini cu date diverse. Cel mai important este că aici este selectorul de tip de antrenament. Selectează, să zicem, antrenament clasic, aici veți fi coordonați de antrenor virtual, eu selectez antrenament clasic, apoi pasul 2 din lista de exerciții, selectez categoria de exerciții. Acestea sunt categoriile, să zicem, de exemplu, că voi selecta flotări, selectez flotări. Este o listă de exerciții care are o sublistă cu exercițiile exacte
conținute. La flotări deja avem niște bife aici, eu am niște bife, semn că am făcut flotări standard și flotări 3 minute în această săptămână. Dacă ar fi cazul să mai fac încă o dată, voi selecta flotări standard și voi intra în pagina de antrenament a exercițiului flotări standard. Și avem o informație foarte importantă. Avem media recomandată de repetări pe minut sau pe serie. Iată, am aflat tema de fapt pe care eu trebuie să o fac în fiecare serie a acestui exercițiu. Să zicem că încep antrenamentul, care încă o dată este coordonat de antrenorul virtual, și încep să-mi fac antrenamentul. Notez în căsuțe la momentul în care mi se spune să notez, deci după ce am terminat setul, seria. Să zicem că am făcut tot 25 pe minut, vin în pagina de jos și vin mai jos în pagină, scuze, și îmi confirm greutatea corporală. Fără aceasta nu pot trece mai departe, respectiv trebuie să ne cântărim pentru a afla cu precizie greutatea ca să fie calculat scorul FIT. După ce am confirmat greutatea și am notat tot, apăs pe butonul roșu salvează și antrenamentul este în graficul exercițiului respectiv. Deci, iată graficul de la flotări. Observ aici că avem un antrenament în plus. Eu am făcut un demo acum. Va trebui să șterg antrenamentul. Este foarte important pentru membrii să știe dacă greșesc ceva, unde și cum vor șterge acest antrenament. Așadar, vin în partea de jos a paginii și voi vedea că sunt două antrenamente, respectiv în cazul meu. Știu că azi e data de 14, da, și că acest antrenament este unul fals și vreau să-l șterg. Ei bine, apăs pe antrenament și data lui, este un link care mă va trimite exact în pagina salvată a exercițiului, unde haideți să ne uităm un pic să vedem ce se află. Sunt date precum valoarea unei repetări, care este calculată în funcție de vârstă, înălțime, greutate. Valoarea mea o vedeți 6.1, total de repetări efectuat, scorul FIT, da, punctajul FIT este de 914, procent din baremul categoriei tale, aici este un procentaj vis-a-vis de maximul posibil al categoriei, așa, și date diverse. Bun, vreau să șterg antrenamentul pentru că este greșit, avem butonul roșu șterge antrenament, apăs pe el și am două variante, confirmă, anulează. Eu confirm pentru că este un antrenament fals. Așadar, el s-a șters în acest moment din grafic. Excelent. Mergem mai departe. Haideți să ne uităm un pic la grafic. Așadar, avem un selector de grafic. Selectorul arată, putem selecta pe câte luni vrem să ne arate evoluția noastră. Dacă dau click pe acest buton, scuze, aici, voi putea vedea că am o selecție foarte interesantă, să văd un grafic pe 3 luni, 6 luni, 12 luni și 2 ani. Haideți să apăsăm pe 2 ani, ultimii 2 ani, și voi vedea evoluția mea pe ultimii 2 ani. Iată, da, sunt antrenamente dese, am o linie destul de constantă, am avut și un vârf, după cum se vede. Perfect. Revin la selector și aleg, să zicem, din nou 3 luni. Iată evoluția mea pe 3 luni. Deci am înțeles ce se întâmplă cu graficul. Mergem puțin mai sus și avem un buton unde scrie genuflexiune standard sub butonul roșu antrenament nou. Este un istoric al exercițiilor și conține toate exercițiile de pe site-ul TestuFit. Dau click pe el și intrăm într-o subpagină, o listă de fapt cu toate exercițiile cuprinse pe site-ul TestuFit. Sunt multe și sunt foarte bune. Mai mult decât atâta, sunt simple. Haideți să alegem unul din ele să vedem ce se întâmplă. Voi alege, de exemplu, deltoid umeri MP. Dau click pe el și intru în pagina acestui exercițiu. Iată, va scrie aici că sunt pe pagina deltoid umeri MP. Bun, voi vedea o evoluție a mea pe ultimele 3 luni sau, încă o dată, pot alege din selector pe ce dată, pe ce distanță de timp să îmi arate. Perfect, aici e și ultimul antrenament efectuat. Iată cum arată el, este salvat în pagina antrenamentului respectiv, data la care a fost făcut, denumirea tipului de exercițiu, totalul de kilograme ridicat, greutatea folosită 6 kg, am făcut 80 de repetări în 90 de secunde și am reușit să
totalizezi 960 de kilograme. Bun. Tot ne aflăm aici, după cum vedeți sunt două butoane, istoric antrenamente, suntem deja pe el, și săptămâna curentă. Dacă eu apăs acum pe săptămâna curentă, voi vedea iarăși informații interesante, de exemplu tonajul pe care l-am efectuat în această săptămână. Total de greutăți ridicate se referă strict la exercițiile efectuate cu greutăți suplimentare. Iar aici se înșiră lista cu exercițiile pe care eu le-am făcut în această săptămână. După cum vedeți, sunt destul de multe, mie îmi place să fac, sper că și vouă. Bine, mergem mai departe. Venim din nou în meniu sus și apăsăm pe pătrățelul roșu. Haideți să vedem ce se întâmplă și cum putem avea acces la antrenorul virtual. Clic pe antrenor virtual și avem două variante, novice și avansat. Recomand novicele pentru a învăța mai bine despre ce este vorba. Antrenamentele sunt la fel, avansat sau novice nu contează, însă antrenamentul novice are mai multe detalii. Voi intra acum pe avansat. Dau click pe avansat. În acel moment se va desfășura tutorialul cu antrenamentul zilei. În fiecare zi a săptămânii avem un antrenament de 28-32 de minute pe un parcurs de 2 săptămâni în care vom efectua exact conform programului. Acum, acest tutorial, acest video, eu îl recomand să îl vizionați pe un ecran mare, cum ar fi ecranul unui laptop sau un televizor smart, de pe care veți accesa din contul personal aceste tutoriale. Telefonul va fi ținut în pagina de profil, stați un pic să ies acum de pe acest video. Așa, deci telefonul îl veți ține în pagina de profil în acest fel pentru a putea să respectați coordonarea antrenorului virtual. Bun, revenim în meniu și observăm că avem butonul exercițiile săptămânii. Dăm click pe el și avem acces la tutorialele de genuflexiuni și flotări în variantele novice, avansat și varianta de concurs 3 minute. Dacă doresc să nu fac genuflexiunile sau flotările odată cu antrenamentul virtual, by the way, flotările nu sunt în antrenamentul virtual, le găsim doar aici cu tutorial, voi alege din această secțiune a meniului antrenamentul dorit, novice, avansat sau 3 minute. Să zicem că aleg flotări avansat, dau click pe el și iată și tutorialul pe care, așa cum v-am spus, îl veți rula de pe un alt device. Asta în cazul în care telefonul vostru nu are varianta split screen. Mai mergem un pic în partea de jos a paginii, unde au rămas niște butoane neexplicate. Aceste pătrate roșii, de fapt, sunt intervalele de săptămână, practic este intervalul acestei săptămâni. Ca dată, dacă eu apăs pe butonul pătrat din stânga a acesta, mă trimite înapoi cu o săptămână unde îmi pot vedea antrenamentul de acum o săptămână și așa mai departe. Apăs din nou și mă trimite în urmă cu 2 săptămâni. Deci, toate antrenamentele pe care noi le notăm vor fi salvate în istoricul acestui site. Sunt Florin Preuteasa și sper că am fost suficient de explicit. Ne vedem în alt videoclip cu alte explicații. Toate cele bune!